stimați telespectatori, bună ziua! Deci încerc în română, stăm de vorbă acum cu câștigătoarea ediției Mireasă pentru fiul meu din 2013. Bună ziua! Da, ce ați pățit? Nimic, așa sunt eu entuziastă, știți? Am văzut așa că ați venit la mine cu microfonul ăsta, cu... Da, ce vi s-a întâmplat? Dar nu sunteți speriată, nu? Sunteți ok, adică... Așa de bine sunt, dar nu vă puteți imagina! Dar vă țâțâiți un pic, vă rârâiți, dacă știți ce mi s-a întâmplat! Am început să pierd litere! Ce să faceți? Am început să pierd litere! Cum adică să pierdeți litere? Așa, știți eu când vorbesc? Mai pierd un R. Am zis. Mai pierd un T, mai pierd un V. Ha? Ați văzut? Acum am pierdut o propoziție întreagă. Într-o dimineață am pierdut o frază. Ce fază ați pierdut? Vă uitați la meci? Nu mă uitam la meci, nu. Am pierdut o fază. O frază. Ați pierdut o frază. Unde ați pierdut-o? De unde faceți mi. Mi, sol? Nu mi sol, doamne, nu mi sol. Că de-abia m-am sculat. Dar vezi mie interviu să-ți faci mișto de mine. Nici nu mai știu de ce am venit, că m-ați zăpăcit, m-ați năucit total. Bă, unde e desfășurătorul ăla de emisiune? Dați-l încoace. Ce spuneți? Am pierdut o fază. Ați pierdut o frază? Așa. Păi și ați găsit-o? Nu am găsit-o, doamne, n-am găsit-o. Trebuia să-i spun lui vecina mea așa. Vecină! Dă și mie un chel de lapte să dau la copil. Așa, și? Păi și am pierdut fraza, doamne, Și? Și a rămas copilul nemâncat și a urlat toată dimineața. De eu nici n-a știut de ce urla, n-a știut. Că am pierdut și fraza, și memoria și rața. Care rață? Rața care trebuia să o defulgesc. Ce să-i faceți? Să o defulgesc. Cum adică să o defulgiți? Să o scomon de fulgi, de tulee din ale. Că rasa are multe tulee. Rasa are tulee multe. Rasa de rață pe care vreau să o detuleiați. Să o detulee. Ce detulee, doamne, ce detulee? Am pierdut faza. Aduceți televizorul încoace să nu mai piardă domnișoara fazele, vă rog. Nu mi-am pierdut faza. Ați pierdut fraza. Să defulgiți gâsca. Să ia, m-am prostit și eu. Să defulgiți rața. Cum să zice, mă? Cum să spune? Să defulgești găina, rața, cum se spune? S-o cureți de tulee la dracu, de ce are ea acolo? De rață n-are tulee, doamne. Ce e raț? Cum să fie raț? Scul? Atunci are tulee. Există și barbă. Cum nu se crească barba la rață? Dar n-ați văzut ce de rață cu barbă? Bine, normal că n-ați văzut, că rațele n-au barbă. Păi și atunci de ce a zis că îi crește barba care e tulee? Ne-a zis, ne-a zis. Eu am zis că rații nu pot să aibă barbă care poate numai rațul. Adică rațul, știți? Masulul ăsta, a pierdut câul, mă scuzați. Da, v-ați înroșit toată. Domnișoara, noi am venit să vă luăm un interviu, dar cred că o să iau eu aspirină, că mă doare capul. Și dați-mi și vreo patronatine vreologice. Eu nu vă dau nimic, doamne, că n-am, așa ați din săracă. Cum să fiți săracă, domnișoara? Pe ați câștigat 25.000 de euro la emisiune. Și când crezi dumneavoastră că ei ajunge 25.000 de euro în ziua de azi? Dacă știi ce am făcut când am venit acasă cu ei? Știi că am pierdut cuvântul, doamne, am pierdut cuvântul. Dumneavoastră sunteți mai? Ce mai, doamne, ce mai? Nu vezi că suntem în august? Nu, domnișoara, ați pierdut cuvântul. Cuvântul era mai. Spuneți mai departe. De ce să spun mai departe? Spun ce vreau eu, de ce vrei să spun mai departe, așa că vrei nota?
Doamnelor și domnilor, publicitate.